Bună ziua, bună seara la toată lumea. Astăzi e un moment nodal, pentru că vom lega între ele toate părțile teoretice de până acum care se referi la natura informației, de părțile care se referă la suportul informației. Asta este foarte complex, pentru că vom vedea imediat suportul informației este totalmente diferit aparent de natura informației, informația fiind transmisă pe două tipuri de suport. Dar haideți să le luăm de la începutul începutului, pentru că este foarte aparent extrem de complex și imposibil, și să intrăm pe o aplicație. Aplicația prima este simplă și vom folosi un model pe o singură etapă, dar care conține și două tipuri de rețele. Avem două tipuri de rețele care sunt parte din suportul informației pe care le vom studia acum. Aceasta este o rețea de hexagoane care sunt cuplate, conectate la vârfuri. Și de ce este atât de importantă? Deoarece este fractală. Adică hexagonul mare, care are caracteristicile unei categorii triangulate, se reproduce tot așa ca o categorie triangulată la cele 7 hexagoane mici, ceea ce face posibilă fractalizarea mai departe, pentru că fiecare dintre hexagoanele mai mici se poate de asemenea transforma într-un generator al unui hexagon cu 7 mai mici, și atunci se va duce din aproape în aproape la orice nivel de finețe posibil. Să studiem în primul rând această configurație. Configurația în sine este absolut surprinzătoare, datorită faptului că are fiziologie. Adică generează informații cu caracteristici. Și pentru a putea vedea și înțelege mai bine despre ce este vorba, e bine să luăm o aplicație. O aplicație oarecare, dintre multele aplicații. Să luăm prezent-viitor. Pentru că e foarte, foarte interesant să vedem cum e prezentul, cum e viitorul. Ne uităm un picuț. Dar pentru a putea să ne uităm în picuț, trebuie să știm cum să punem aici în noduri informații. Pentru că noi intrăm acum în spațiul coerent al informațiilor. Informațiile se pun în felul următor. Fiecare triunghi trebuie să fie un triunghi sustenabil. Ce înseamnă sustenabil în condițiile noastre? Orice două noduri generează pe al treilea. Am luat pe ăsta mare. De exemplu, nodul acesta e retragerea ofertei din mediu, minerale și energeticele, și amprenta ecologică micșorată. Deci, oricare două le iau, generează pe al treilea. Noi când apelăm la minerale și energetice, atunci când nu le avem, nu? Dar dacă noi scoatem oferta mediului, mediul nu ne poate ajuta. La un moment dat nu ne mai ajută. Noi ne aflăm acum în pragul aproape imposibilității mediului de a ne mai ajuta, pentru că ne-am înmulțit prea mult, consumăm prea multe resurse, încep să dispară resursele și dispar în ritm accelerat. Peste 10 ani nu o să mai găsim cupru exploatabil, de pildă. Peste 20 de ani nu mai va fi petrol, 30 de ani. Resursele se consumă, se termină. Deci se retrag resurse din mediu și atunci oferta de mediu, e nevoie să micșorăm amprenta ecologică
Și atunci ne uităm la minerale și energetice. Trebuie să găsim alte resurse minerale și energetice. 2 mi-l indică pe al 3-lea. Dar oricare 2 îmi punctează pe al 3-lea. Asta este una dintre marile secrete a acestui spațiu. Al 2-lea mare secret este că sursa minerale și energetice, cu senzorul amprenta ecologică micșorată, îmi dă decidentul retragerii ofertei de mediu. Bun. Al 3-lea secret este faptul că acest triunghi îmi dă partea de natură, iar ăsta-laltul, care e tot pe sursă, senzor de ciment, îmi dă partea de mediu de dezvoltare. Colaborarea umană e sursa, senzorul este bunăstarea și decidentul este inovarea. Și din nou ne aflăm în aceeași paradigmă, colaborarea umană și bunăstarea mă conduc la inovare, inovarea și colaborarea umană mă duc la bunăstare, oricare 2 îl generează pe al 3-lea. Bun. Având deocamdată această structură care se va repeta în permanență, deci oricare 2 minerale energetice și noi tehnologii mă vor conduce la independența față de stat. Clar. Independența față de stat și noile tehnologii mă vor conduce la inovare tehnologică de garaj. Deci oamenii își vor face singuri acasă. Invențiile, mai ales acum cu imprimata 3D, asta este viitorul. Dar trecem peste aceste detalii, pentru că ele vor putea fi construite cu ușurință. Ne uităm la altceva. Ne uităm acum la modele de informații care se vor regăsi aici. Vom avea consumul de resurse secundare regenerabile, vom avea tehnologii casnice autonome, vom avea inovare de garaj, sharing de patente tehnologii open source, comerț etic, dirijarea resurselor financiare online către zone de mare nevoie. E un tip de comportament. Dincoace voi găsi un alt tip de comportament. Cu totul alt tip de comportament. Aceste comportamente care mi-apar totdeauna la orice fel de conținuturi am luat, orice fel de direcții le-am luat, fac parte dintr-o anatomie informațională pe care o regăsesc de fiecare dată. Generația adaptată la noile tehnologii, tehnologii de mărire a performanțelor individuale, estimarea efectelor secundare colaterale, tehnologii cu resurse alternative, tehnologii inovative, sustenabile și durabile, noua generație tehnologică. E altceva. E alt conținut. Față de primul, diferența este foarte mare. Dacă mă duc în zona asta, de pildă, eu voi găsi niște decizii legate, informații legate de elementul decizional. Politici de dezvoltare comunitară, decizional. Ștergere ofensei culturale, decizional. Colaborarea internațională, decizional. Drepturi și îndatoriri, decizional. Gross national happiness, decizional. Evaluări calitative și relaționale, decizional. Deci, asta este partea deosebit de interesantă pe care noi putem aprecia și înțelege. Informația are o anatomie. Ea nu circulă la întâmplare, trecând prin fiecare astfel de module, capătă amprenta locului, amprenta structurii. Dacă o vedem de la distanță mare, nu ne dăm seama. Dacă m-aș apuca să iau acest hexagon sau oricare din ele și să-l transform în hexagonul mare, eu voi avea aceeași amprentă, dar mult mai rafinată. Rafinarea îmi va da de asemenea cum se lucrează și care sunt etapele. Acum, devine extrem de interesant în momentul în care noi luăm trasee, să spunem 52 și 21. Am luat la întâmplare. Și alegem drumuri. Spațiul curent al informațiilor e coerent.
Oricare drum l-am alege, îmi arată strategic cum poți să ajungi de undeva a undeva. Gross National Happiness mă duce la redefinirea bunăstării, care mă cere schimbarea paradigmei de gândire, care mă forțează către modestie altruism, care mă direcționează la recuperarea echilibrului natural, apoi la partajarea open source a soluții inovative, colaborarea umană, către tehnologii de comunicare cu natura, către găsirea căilor de comunicare cu natura, în final, colaborare cu natura, studiul tehnologiilor naturii și în finalul alianța cu natura. Fiecare astfel de drumuri are nu numai un traseu care este logic, e un traseu cu amprentă. Asta mi arată că noi așa funcționăm pe spațiul curent al informațiilor. În momentul în care, de pildă, merg mai jos și iau acest hexagon sau acest hexagon și îl transform în hexagonul mare și pun toate nodurile și le umplu cu informații, eu voi avea un traseu mai sinuos. Dar deși este mai sinuos, este la fel de coerent. Numai că sunt etape mici și etape mari. Aici mă aflu la etapa decizională, la etapa conceptelor mari. Dar ca să ajungi să faci ceva, de exemplu pace, faci un termen mare. Ai nevoie să treci prin niște drumuri. Ia să vedem noi ce drum mă duce la pace. Ei. Imediat aleg și eu să aleg un drum. Mă duce prin pace. Drumul nostru logic, după schimbarea paradigmei de gândire, ajung la pace, apoi la colaborare internațională, la ștergerea ofensei culturale, la dezvoltarea calităților umane, dăruiește și primește, colaborarea pe rețele comerciale și mă întorc la ultima bucată care e la fel. Deci, spațiul curent al informațiilor îmi generează strategii posibile în orice moment. Dacă iau toate aceste drumuri, am un portofoliu de strategii care pleacă de undeva, mă duce undeva. Și ăsta e natural. Noi dacă ne gândim cum de apar mișcările browniene, ele de fapt apar printr-o astfel de colaborare de tip strategic, se urmăresc strategiile care apar natural. Cum reușim să fim coerenți fizic vorbind, biologic vorbind, cum nu ne părăsesc atomii să plece spre lună și totuși reușim să avem continuitate și ca persoană și ca o cultură, specie, în ciuda loviturilor, nu ne împrăștiem imediat, trebuie timp. Din cauza acestui spațiu curent al informațiilor, care încă o dată e fractal. Deci, el poate fi fractalizat mereu. Bun. Acum, asta este o parte a problemei. A doua parte a problemei o găsesc aici. Aici se întâmplă cu totul și cu o altă poveste. Vedeți, acesta este un nod în care se intersectează nod comun la 3 hexagoane. Nodul ăsta comun e înconjurat de alte noduri. Să ne uităm la o aplicație. La o aplicație care să ne permite să înțelegem ce relație obținem aici, mergând pe alte noduri. Imediat, profile psihologice 2. De tip 2. Și să vedem ce scrie aici. Nodurile au fost la fel făcute. Atracția. Cum poți obține atracția?
Factorii sunt următorii. Prin înțelepciune, prin simpatie, prin pasiune, prin descoperire, prin energie creatoare și prin intrarea în rezonanță armonică. Fiecare nod de ăsta triplu se valorifică cu ajutorul nodurilor din preajmă. Ceea ce este într-adevăr extraordinar, pentru că acum o să vă duc în ceva mult mai complex și vom vedea cum se valorifică. Valorificarea se poate face pe mai multe nivele. Nivelele sunt date de următoarea schemă. Acesta este un hexagon sustenabil. Îl recunosc nu după multe răsăgeri, ci să spunem numai după contur. Unde voi avea săgeți în același sens 1, 2, în sens opus 1, 2, 3, 4. Evident, contează foarte mult interiorul care trebuie să respecte sensurile. Acest albastru este un hexagon metabolic. De ce îi spune metabolic? Pentru că o să vă arăt puțin mai târziu că el se ocupe de o tipologie de metabolizare a informației. Aici avem totul plecat de la sustenabil. Dincoace totul plecat de la metabolic. Vedem că diferența de granulație e clară. Ăsta mic dinăuntru este din nou sustenabil. Ăsta de aici și mai mic e metabolic. Aici nu mai am fractalizare ca de-a dreptul, cum am văzut până acum. Am o fractalizare pe trepte și pe granulații. Dar tot fractalizarea am. Vom avea, va să zic, câteva lucruri. Avem conectare pe vârf, conectare pe muchie, cum am văzut până acum, și avem conectare a cui? A ceea ce e sustenabil sau a ceea ce e metabolic. Deci avem vârf, muchii, vârf, laturi, metabolic, sustenabil, ne-am zăpăcit. Nu chiar de tot, pentru că dacă ne uităm acum la etape, vom constata ceva extrem de interesant. Am niște invarianți. Și aici voi obține, aici este încă, după cum vedem, e sustenabil. Ăsta e sustenabil. Ăsta e tot sustenabil. Cel mare. Dar mai încolo, la alte nivele, nu va mai fi neapărat sustenabil. Vom avea unele care nu sunt sustenabile, sunt metabolice. Și acolo regula de bază nu e aia, e alta. Bun. Și sunt mai mici sau mai mari, în funcție de sustenabil metabolic și unde se află între altele. Apare o rețea complexă, iar această rețea complexă ne dă comportamente complexe. Comportamentele complexe se văd cel mai bine în momentul în care le pun în practică. Deci partea asta pe care vă prezint acum este ușor de pus în practică și relativ cu interfață prietenoasă. De mari dimensiuni și trebuie să se încarce. Aici avem un proiect de școală la care lucrăm acum, de campus, și aș vrea să vedem exact asta cu pusul în practică. Bun. Iau un nod. Programe de colaborare cu unități specializate de cercetare și educație. Îmi trebuie cercetare pe specializări de nișe ale unităților de cercetare. Asta este important, să știu ce vreau. Mă uit aici la itemii care trebuie să-mi susțină programul. Care sunt aceștia? Primul, cercetare, investigare, experimentare, aplicare, estimarea consecințelor posibile. Sună bine pentru un program de cercetare.
Formul specializat de tip științific cu colaborare internațională. Sună bine, să nu uităm că mă interesează colaborarea cu unități specializate. Formul specializat de tip științific cu colaborare internațională, cum spuneam, da? Colaborare cu alte unități de educație și oferă opțiuni complementare de dezvoltare a pasiunilor și cu care există convenții de transferabilitate a creditelor. Și aici am programe de cercetare necesare pe specializările de nișă ale unităților, repere fundamentale ce sunt promovate pe forumurile online. Nu mă adun cu toată lumea. Identificarea resurselor conținând informații valoroase pentru realizarea unui proiect. Studiul al tehnologiilor și științelor inspirate din observarea naturii, studii de bionică. Și îmi spuneți cercetări îmi trebuiesc. Cercetarea influența naturii asupra performanțelor umane, cercetare pe specializări de nișe din unitățile de cercetare. Deci, luând și dumicând și micșorând granulația în dezvoltarea din aproape în aproape a informații pe nivele din ce în ce mai fine de granulație, noi putem ajunge la un spațiu coerent al informației foarte profund și pe multe nivele. Bun. E interesant, e foarte interesant. Aici nu se poate vedea cu ușurință, sunt trecute sensurile, astea sunt necesare celor care se vor ocupa de softuri, pentru că sensurile sunt importante. Aici, de exemplu, am 1, 2, 3, 1 în partea asta, la altă dincoace. Deci astea sunt metabolice la sensuri. Cele roșii. Bun. Pe moment, stăm pe loc și vedem că există un număr de nivele care corespund la 4 granulații mari și la jocurile dintre sustenabil metabolic, hexagoane pe vârfuri, hexagoane pe muchii, dar că peste tot funcționează același spațiu coerent. Și ne amintim că aici am avut un prim contact cu rolurile funcționale. Cel mai bine putem înțelege rolurile funcționale, de asemenea, pe un exemplu. E foarte dificil să mergi numai pe teorie fără să vezi practica, însă de aici apare practica. Ok, să ne uităm un picuț la organigrama MEC. Organigramă pe care am proiectat-o pentru Ministerul Educației Naționale în momentul în care va face o reformă. Și să luăm un nod, care vrem. Eu zic să luăm un nod mare. Un nod mare ne spune multe. Îl iau pe ăsta. Vorbim despre finanțare. Să spunem că aici este un director financiar care trebuie să bage banii Ministerului în diverse lucruri. Ce îndatoriri are? În primul rând, să vadă cum arată sistemul de mentoring online cu ținte evaluabile, care se face mai rapid cu promovare pe rezultate și mai ieftin decât altul. Să vadă cum funcționează educația online. E cât se poate de necesar, mai ales în momentul în care profesorii nu au capacitatea să facă față. Pe urmă, să se uite zilnic la auditarea cheltuielor, realizarea obiectivelor și la finanțarea urmează elevul și progresul acestuia. Frumos și benefic, am spune, dar hai să vedem săptămânal ce mai are de făcut. Mai are de văzut relațiile cu părinții și stakeholder de sprijin financiar și educația social, comportamentală și morală religioasă pe diferite programe. Deci dacă tu nu ai o înțelegere asupra reacției părinților, nu poți atrage bani și nu poți să faci ce trebuie.
și pe atragerea de fonduri necesare unor programe. Asta ar fi o activitate săptămânală. Pe urmă, directorul cu finanțarea trebuie să uite și la transferul de bune practici în pilotarea programelor, la selectarea programelor internaționale ce pot fi aduse, pilotate în România, apoi la sprijinirea din fonduri bugetare a progresului și monitorizarea. Bucată cu bucată spune exact ce are de făcut. Dacă nu le face, înseamnă că nu-și face treaba. Până unde se poate duce un astfel de program? Hai să ne uităm. La ce ne uităm, apropo? Ne uităm în primul rând la cicluri. Este un ciclu. De la norme de comunicare, o să mă duc la instruirea profesorilor asupra stilului de predare, la inspector de specialitate, la curicula nucleu și decizia școlii, dar mă uit din punct de vedere al resurselor financiare. Eu trebuie să văd dacă nu cumva bag banii în gol și nu are niciun fel de eficiență. Și aici trebuie să colaborez cu unii care să nu o facă. Curicule și programe individualizate destinate grupurilor mici, mă uit la costuri. Vreau să văd cât ne costă pe noi lipsa de eficiență în educație, din punct de vedere economic, din punct de vedere social, și atunci colaborez cu ceilalți ca să reglăm analizarea sondajelor în rândul grupurilor țintă, atragerea de fonduri. Atrag fonduri, dar după ce știu sondajele, trebuie să am ce să le dau. Ăsta este spațiul curent al informațiilor. Bine, și ce fac cu el? De ce spuneam că se metabolizează informația? Vă arăt imediat. Informația și asta încă o dată, e proces continuu. Spațiul curent al informațiilor îți dă un proces continuu pe care o să-l apreciem într-o clipită. Vedem acest hexagon? E un ciclu pe care îl urmărim. Plec tot de la financiar. Ajung la relații cu părinții stakeholder de sprijin financiar, la educație social-comportamentală și moral-religioasă, după care ajung la norme de comunicare, analizarea sondajelor în grupurilor țintă, platforme de comunicare cu profesori, formuri specializate. Băgă de seamă că e un ciclu absolut normal. Auditarea și monitorizarea aplicabilității normelor, reguli, parteneriate public-private, dar conform regulilor, făcute aiurea. Dreptul, libertăți și sarcini și îndatoriri, reglementări, DNA în educație, să vedem unde se duc banii aiurea. Finanțarea urmează elevul și progresul acestuia. Și avem aici un ciclu de metabolizare a banilor. E foarte interesant pentru că informațiile vin de aici, de la feedback, și ies aici, la standarde de referință, după ce a fost metabolizat totul. Asta arată că informația care circulă în natură nu este nestructurată, e din contra extraordinar de structurată. Frumos din partea acestei informații. Ne întoarcem dincoace. Dincoace vedem. Vedem ce vedem. Programe de descoperire și antrenarea pasiunilor cognitive sunt sprijinite de acestea. Identificarea rolului funcțional în echipa. Aici nu știu ce mai era. Dezbatere și analize. Dacă mă duc dincoa, le găsesc
pe alt nivel. De aici încolo am schimbat granulația. Când am schimbat granulația, nu sunt pe granulația mare, sunt pe granulația medie. Cum sunt aceste hexagoane? Mai sunt sustenabile? Nu. Vedeți, săgeți se duc una într-o parte, una într-o parte, aici fac 3, dincoace se împrăște din nou. E altă formulă. Mai e fractalizabilă? Nu. E de înțeles chestia asta. Deci, spațiul nu mai este fractalizabil, ok, complet fractalizabil, cum era înainte, deși, dacă ne uităm cu atenție, 1, 2, 3, 2 se împrăștie în afară, 2 se strâng aici, după exact aceeași formulă. Eu trebuie să văd dacă e sau nu fractalizabilă. Dacă e fractalizabilă, adică dacă pot băga aici nu 7 hexagoane, ci câte sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 în interior, înseamnă că e fractalizabilă. Ce concluzie trag dacă e fractalizabilă? Informația nu se răspândește la fel pe diverse niveluri de granulație. Ai nevoie pentru răspândire într-o parte de 7, în cealaltă parte de cât erau? 19. Asta e foarte interesant. Înseamnă că la nivelul de granulație 6, pe care nu l-am aici, vor fi mai multe. Ușor de depistat câte. Dacă astea au fost 7, astea au fost 19, e ușor de găsit algoritmul. Ok? Pentru că la 19 se vor mai adăuga, aici au fost 2, au făcut 3, se vor adăuga 4 ori 6, 24 de hexagoane noi. Doar să stăm un pic pe această rețea. Intrăm în organismul uman. Ce fel de informații avem la ce nivele? Avem informații la nivel celular, pe care observă numai celula, pentru că nivelul de granulație este foarte mic și sunt foarte multe unități acolo la nivel celular care participă în procesarea informației și în transmiterea informației în cadrul celulelor. Corect? Peste celulă, care este următorul nivel? Țesut. Care se fie autonom. Țesut, organ, organism, ecosistem. Cu cât mergem pe dimensiuni mai mari, cu atât nivelul de granulație e mai grosolan, e mai mare, e mai puțin rafinat. Câte cicluri de biochimie celulară avem noi cunoscute până în clipa de față, Grigorina? Erau vreo 3.000, acum nu știu câți ani, acum asta ar fi 30.000. Ceea ce arată că există un metabolism extrem de complex al informațiilor care sunt transmise prin vector chimic. Informația adusă prin forma chimică pe care o are fiecare. Și ca să fim mai bine înfipți aici, aș vrea să vă arăt o singură chestie foarte simplă. E o animație făcută, dar e o animație făcută după observații reale, măsurători, microscopie complexă aici. Vedem niște terminații între două suprafețe de membrană celulară prin care cele comunică. Ele sunt niște glicoproteine. Aici arată suprafața celulei, cum arată membrana. Insule lipidice care transportă produse. Iar ce vedem acum e o uzină. Uitați-vă numai la complexitatea fantastică a unei simple celule. Colesterolul este produsul sintetizat care trebuie eliminat pentru că e necesar. Ăsta este comercializat. Și are părți de ieșire. De aici sunt
aceste temochine, proteoglican și altele, sunt niște molecule, sunt și receptori, sunt molecule și sunt lucrători în uzină și fac lucrurile cu programe pe care le au inserate în structura lor chimică. Țin minte ce au de făcut și fac. Proiectul e gigantic, este colosal, este extraordinar. Toate aceste formațiuni sunt de asemenea niște structuri chimice. N-au ADN, n-au nimica. Dar amprenta informației este în ele și suntem într-o celulă, nu într-o uzină robotizată. Dar până la urmă e ca o uzină robotizată. Vedeți că acolo se găsesc câteva metri spectrini care îmi dau străzi. Ei circulă dintr-un loc într-altul planificat, ca să știu unde e nevoie de ei, acolo se îndreaptă. Și aici vine fantastic că când e nevoie de acțiune, actina și miozina sunt cele care îmi dau structura fibrei musculare, care se contractă sub influența ionului de calciu. Dar ea se formează când e nevoie. Încep să faci exerciții fizice din componente care sunt pe undeva prin zonă, se formează fibra de actină. La fel se întâmplă și cu miozina. Foarte interesant că dacă nu mai faci exerciții fizice, nu te hrănește organismul, vine o proteină care taie și dispare tot ce nu e necesar în clipa aia. Și unde Dumnezeu se duce? La fel se întâmplă și cu microtubulii. Ei se formează cu viteza asta. Și dispar cu viteza asta. Astea sunt formațiuni care au comportament cuantic, adică transmit informații cu viteza luminii pe interior. Nu mai e nevoie de ei, se descompun. Și unde se duc? Plutesc? Nu, uite, se duc la Moș Crăciun. Moș Crăciun este o veziculă, e o proteină motorie, iar în acest sac al lui Moș Crăciun se adună toate componentele care sunt necesare la un moment dat, la o rezervă. Iar aici e calculatorul central. Și aici este mitocondria la care are făcătoarea de energie și de hrană. Deci, haideți să fim un pic atenți. Va să zică la fiecare nivel, ținând seama de ce v-am spus înainte, de faptul că intrând pe nivele, fiecare dintre aceste nivele îmi generează un anumit tip de informație care îmi dă o structură pe care o vedem, are o amprentă. Să ne uităm tradus în program. Program de împărtășire a cunoștințelor semnificative pe rețeaua celor cu aceeași pasiune de cunoaștere. Bun. Program de studiu avansat pe diverse domenii cu realizarea de produse intelectuale publicabile. Realizarea de prototipuri sau alte produse tehnologice, inovative, teoretice sau aplicative. Program de cercetare a nevoilor și problemelor sociale și de mediu. Program de design de proiecte și de realizarea acestora. Și ultimul, program de proiectare și etapizare, gestiunea resurselor și organizare. Are o amprentă. Ăsta are scop. Când se duc informațiile dintr-un loc într-altul, se duc pe liniile de circulație, ele se pot duce colo, nu știu ce, și pe urmă merg în continuare, dar merg încărcate de informație. Și acum înțelegem și cum funcționează, cât de cât bazele funcționării unei celule, care nu sunt deloc simple. Bun. Toate bune și frumoase. Între conceptul de corpuscul undă și structuri funcționale de la nivel celular? O, da. Aici găsim toate similitudine cu putință, dar nu sunt chiar similitudini, sunt izomorfisme. Dar vreau să vă atrag atenția asupra unui lucru. Vedeți,
Ce vă spuneam mai înainte? Aici ce vă spuneam? Că aceste hexagoane se pot fractaliza și voi regăsi tot pe sustenabilitate în continuare, le pot fractaliza astfel încât să găsesc la nivelul acesta de granulație să găsesc sustenabilitate? Nu. Pot fractaliza băgându-le, mărindu-le și băgând 7 astfel de hexagoane care vor fi tot sustenabile. Dacă merg dincoace, ele sunt pe nivel de granulație mai mic față de nivelul ăsta de granulație. Sunt cât miezul. Cum e miezul? Metabolic. Cum e dincoace? E sustenabil. Ok. Bun. Revedem cum arată. Deci, dacă merg aici și dau bara dincoa, constatăm că am sustenabilitate și metabolism. Ambele se pot fractaliza simultan, dar nu se amestecă între ele. Deci eu nu pot face metabolismul să fie de același nivel de granulație cu sustenabilitatea. Asta îmi dă coerența de ansamblu a sistemului. Foarte interesant, pentru că ne ducem în fizică acum. Care e diferența, să spunem, între câmpurile electromagnetice și câmpurile gravitaționale? Cele gravitaționale acționează, sunt slabe și acționează pe distanțe foarte mari. Cele electromagnetice sunt puternice, dar pe distanță mică. Bun. Aici se transmite informația. Se transmite departe, se transmite oricât, nu se împiedică nicăieri. Dincoace, informația se împiedică. Ea nu are libertatea de a se duce. Se duce într-o parte, se împiedică, trebuie să o ia în altă parte, ea e cu hopuri. Deci, ce tip ar fi ăsta? Gravitațional sau electromagnetic? Electromagnetic. Ăsta, tip gravitațional. Și acum, urmărim un comportamentul social. Informațiile slabe se duc peste tot. Bârfa satului, telenovela nu știu care, deci cele care n-au structură de a putea răspunde la niște întrebări date. Informațiile tari, în schimb, se concentrează în jurul unui punct. E foarte, foarte interesant că urmăm aceeași lege. Ce avem aici? Programul de educare reciprocă a elevilor și adulților pe forumuri online și pe platforme de învățare. Cum se realizează? Pac. Le avem aici. Prin promovarea ideilor, atragerea, nu știu ce. Prin informare reciprocă cu date. Prin răspândirea instrumentelor de gândire, concepție. Prin recomandare de instrumente de cunoaștere. Dar asta se întâmplă în apropierea nucleului. Prin dezvoltarea forumurilor online, prin program de selectare a cunoștințelor cheie. Și răspund la educarea reciprocă a elevilor, reciprocă. Deci ăsta este precum câmpul electromagnetic. Eu nu mai pot spune că nu e câmp electromagnetic. Dar este precum. Deci organismul a ales să aibă
creier și sistem nervos central care răspunde la informații concentrate într-un loc. Pentru că el folosește electromagnetismul, electricitatea și magnetismul. Începe să devină extrem de complex și de interesant maniera prin care organismul respectă legile Universului și că, de fapt, la aceste legi ale Universului, pe partea de hard, țin de spațiul coerent al informațiilor. Pe partea de hard. E magic. Când te duci la un nivel de granulație și mai mic, găsești aceeași problemă. Fiecare dintre aceste bulinuțe este sprijinit de alte bulinuțe, adică noi avem localul din local și acum cercetările pe gravitație pleacă nu de la ideea gravitonului circulant, ci la ideea descoperirii unei alte forme de gravitație pe o dimensiune mult mai mică a materiei, care să fie o gravitație mică locală. Mie asta mă confirmă niște lucruri. În primul rând, faptul că spațiul coerent al informațiilor este chiar coerent, că îl putem descoperi și putem modela cu ajutorul lui în orice domeniu unde există comunicare și prin el putem înțelege și cum arată, de ce avem vacuole, cum arată feedback-urile, unde se întâmplă, în ce fel se formează acele feedback-uri, au niște protocoale specifice sau nu au. Nivelul de granulație este specific unui tip de acțiune, unui tip de gândire. E un instrument pe care eu consider că e destul de prietenos dacă te apuci și pui informația corectă pe nodul de la bun început. Și de ce vrem să-l folosim în spațiul coerent al informațiilor, să-l folosim pentru rețeaua profesionistă? Asta este ultima întrebare și o întrebare cheie. Pentru că toate aceste nivele de granulație nu se contrazic reciproc. Toate săgețile din nivelele mai mari sunt respectate în nivelele mai mici. Și de fiecare dată eu voi găsi granulație mai fină, respectând aceleași legi din nivelele mai mari, ceea ce permite coerentizarea ansamblului. În momentul în care se rupe coerența, e foarte posibil ca să obții automate laticiale care să rupă coerența de ansamblu ulterior și să provoce o catastrofă. Când se rupe coerența? De exemplu, la bombele nucleare. S-a rupt coerența într-un punct, dar el produce o reacție în lanț catastrofică. Ăsta este un adevăr simplu și la îndemână. Adevărul simplu și la îndemână. Însă ne pune o problemă de responsabilitate. Noi suntem foarte experimentaliști și ne place să ne jucăm. Dar noi nu calculăm consecințele. Ne-am jucat de bozonul Higgs, acum ne jucăm de alte particule, facem experimente, dar noi nu știm pe ce acționăm, pentru că nu avem ideea structurii de rețea pe care o are universul informațional. Ce se întâmplă dacă deformezi o informație? Îi schimbi sensurile. Vedeți? E limpede.
Dacă ești virus și deformezi informația celulară, provoci o boală sau o epidemie sau o epidemie mondială. Depinde de virulența informației. Dar dacă spațiul, având o astfel de formulă complexă prin care transmite informația, își modifică într-un singur loc un vector, e posibil să producem microgăuri negre sau macrogăuri negre? Sau lucruri pe care nu le putem stăpâni? Asta e întrebare. Apare automat un auto-healing în acel spațiu? Poate da, poate nu. Depinde de acțiunea acestor automate celulare. La un moment dat, s-ar putea ca două deformări să se anuleze reciproc. Sau mai multe deformări să se anuleze reciproc. Dar dacă nu se anulează. Deci aici e problema. Lipsa mișcării din societatea actuală duce la o ascundere a evoluției normale a fizicului corpului uman. Dezvoltarea minții, nevoie de sprijin de resurse din partea organismului se dezechilibrează. Este un exemplu dramatic pe care îl trăim cu toții. Scăderea cantității de mișcare pe care o solicităm organismului ne invalidează ca suport metabolic și energetic pentru menținerea funcțională a minții, a creierului. Nu există posibilitatea crizei cu evoluție spre extinție. Ba da, deși noi avem tot ce ne trebuie ca să scăpăm de această problemă, însă să fim atenți încă o dată la lucrurile simple. Ne uităm la următorul lucru care mi se pare absolut esențial. Ăsta este profilul psihologic uman care are o axă. Axa e formată din înțelegere, intrare în rezonanță armonică, har și echilibru. Bun. Emisferele noastre cerebrale dau structuri simetrice la maniera următoare. Să spunem, punctul ăsta de aici este simetric față de centru cu punctul ăsta de aici. Detașarea cu afectivitatea pozitivă. Nu merg una față de cealaltă. Sau, tot față de centru, simetria, premonițiile depind direct de asumare. Dacă nu ți-asumi nimic, nu ai nicio premoniție. Pe de altă parte, am și simetria față de dreapta. De exemplu, asumarea este simetrică cu învățarea. Deci nu poți să îți asumi dacă nu înveți. Nu știi ce să-ți asumi. La fel, afectivitatea pozitivă este simetrică cu intuiția. Deci dacă nu intuiești, nu te poți lipi de nimic. Detașarea este simetrică față de armonie. Da? Deci dacă te armonizezi, te poți detașa. Dacă nu, nu. Și ultima, vindecarea este simetrică față de premoniție. Nu ai premoniții, nu te vindești singur. Asta este autovindecare. E foarte interesantă structura, ține din nou, cum vă spuneam, de funcționalitatea care este unică pentru toate domeniile pe care se produce acest spațiu coerent. Așa că noi, dacă vrem să vindecăm universul ăsta al nostru, întâi trebuie să ne punem premonițiile la treabă ca să putem găsi calea de vindecare. Suntem foarte complexi. Ok. Așa de mult am vorbit?
Facem o mică pauză, da? 5 minute. Bun. Ce aveam să vă mai spun în ora a doua e un pic mai complicat, pentru că se leagă de ce am făcut până acum lecțiile trecute, în care am discutat despre structura informației, care informație se fractalizează și ea pe nivelul de fractalizare. Nu numai de asta, mai face și alte minunății, formează zone semantice prin care își afirmă mesajele. Păi, presupunem că pe rețeaua asta de comunicare, care poate fi, după cum am văzut, pe diverse nivele de granulație, se duce informație. E clar că mintea noastră nu percepe limbajul chimic. Limbajul chimic nu este perceput de creier, este perceput de niște componente specifice care sunt în stare să dumice bine. Mitocondriile, de exemplu, percep bine mesajul chimic. Dar mitocondriile sunt unități mici, lucrează cu mesaje pe care pot fi mari sau selectări. Acum, informația se fractalizează, când se fractalizează se mărește. Ea devine din ce în ce mai numeroasă. Când faci pachete mari, pachetele alea mari sunt foarte dense și culmea acționează asupra structurilor mici, nu asupra structurilor mari. Deci pachetele mari de informație, cum sunt aduse de proteine, pe care ați văzut-o dățile trecute, că poate fi de mai multe nivele de complexitate, de 4 nivele până acum, deși poate găsim și mai mult, ele sunt citite de structurile mici. E o informație specializată, se adresează unei zone care este făcută sau pe sustenabilitate sau pe metabolism. Ce face, de exemplu, mitocondria? Metabolizează. Ce se întâmplă în mitocondrie? Cicluri de biochimie celulară care metabolizează informația pe care o dumică până când reușește să scoată din ea minuni. Aici este marea problemă. Noi putem avea o privire de ansamblu foarte bună, când ne uităm cum funcționează lucrurile, dar trebuie analizat în nivelul de metabolizare. Ok. Dacă eu, de exemplu, mă duc pe nivelul 5, eu voi descoperi că fiecare dintre aceste noduri metabolizează informația cu ajutorul acestor informații specifice, indiferent ce se află înăuntru. Ok. Cât de mică poate deveni granulația? Păi ăsta de aici, mărunțelul, este sustenabil. Dar dacă eu mă duc în interiorul lui, va deveni metabolic. Nu, ăsta e sustenabil. Ăsta e metabolic. Deci, eu am 2 tipuri de metabolizare a datelor. Bun? Cum pot eu să metabolizez informații venite dintr-o rețea sustenabilă? Cu ajutorul structurilor de analiză. Nu de recunoaștere. De analiză. Vă să zic că noi chiar avem în organism, dar nu numai în organism, în univers, capacitatea și abilitatea de a ronțăi informațiile pe nivelul de granulație pe care îl are fiecare obiect în parte. Și legile sunt unice.
E o matematică, să zic eu, absolut surprinzătoare. Nu e o matematică obișnuită. Toate aceste mișcări, să spun eu, și structuri sunt făcute pentru metabolizarea informației. Haideți să ne uităm la particule elementare. Unele din ele trăiesc veșnic. Altele nu trăiesc deloc veșnic. Pearl 1919, a 34-year-old German mathematician was in his study sitting at Altele sunt foarte efemere. Au timp de viață calculabil atât de mic încât nu pot fi zărite în niciun fel și cei de la Colliderul din Geneva se chinuie îngrozitor să prindă urma, dar nu știu ce caută, nu știu de unde să-l ia. Pentru că dacă te uiți și la rolul pe care îl are, că sunt sustenabile, că sunt metabolice, ce putem spune de pildă despre un mezon pi? El trăiește infinit sau trăiește finit? E capabil să trăiască cât timp mențină nucleotidele împreună sau e independent, poate trăi independent? Particulele astea s-au gândit fizicienii, de exemplu, să vadă o corelație între timpii de viață și interacțiile cu alte particule. Că sunt particule stabile, cum e neutronul, și particule care dispar una, două. Studiile astea trebuie să făcute. Nu poți, deocamdată ce am reușit să scot în evidență este referențialul de gândire. Referențialul de gândire este foarte important. Acum, pentru înțelegerea exactă asupra modelului de lucru, mai trebuie să ținem seama de sensuri. Sensurile sunt totdeauna extrem de importante, pentru că mi arată cum circulă informația. De unde se duce, în ce fel se duce, cum acționează nivelul următor de granulație, alt nivel de granulație, ultimul nivel de granulație. La ultimul n-am mai pus toate sensurile. Din lipsă de timp. Pentru că, după cum observați, aici este un hexagon sustenabil și o parte din sensurile aveam. Trebuia să le punem pe celelalte. Ca să nu zbârcim, trebuie să luăm o regulă. Regula e clară. Regula e simplă, clară și la îndemână. Dacă urmărim sustenabilitatea și metabolismul, care îmi dă sustenabilitate și metabolism, și micșorăm hexagonul sustenabil până când îl fac atât de mare sau atât de mic, îl rotez, că îl așez în poziția favorabilă, atunci îmi ies toate sensurile înăuntru. Dacă am micșorat metabolismul până când ajung la nivelul atâtica vine înăuntru, eu pot să am în permanență sensurile corecte. Nu ele să se împiedice una de alta. Care este, până la urmă, marea problemă? Marea problemă este că noi nu mai urmăm sensurile de sustenabilitate ale Pământului. Nici nu le cunoaștem, nici nu ne-am gândit la ele, nu ne-am bătut capul, dar ceea ce facem noi cu industria și cu fițele noastre a dus la distrugerea accelerată a mediului natural.
Ceea ce înseamnă că noi mergem în contrasens. Și mergând în contrasens, reușim să dăm peste cap tot acest metabolism extrem de complex și să stricăm spațiul coerent al informațiilor. Dacă noi stricăm spațiul coerent al informațiilor, cum va acționa mediul asupra noastră? Nu ne tăiem creanga? Deci, vedeți, un nou instrument de analiză în care te uiți la anumite detalii, te poate face să iei măsuri corecte, astfel încât să nu distrugi pământul, vrei să-ți faci colliderul, fă-l pe lună, nici pe lună, că luna e importantă, fă-l pe Marte, nici pe Marte, că Marte e importantă. Fă-l undeva în spațiu cosmic cu cheltuieli imense ca să te joci acolo. Nu aici, pentru că aici poți să dezechilibrezi ceva ce tu nu știi că există. Bun? Acum vă rog să mă întrebați. Da, Da. În planșele arătate în parcursul acestui modul, nu am văzut diagonalele. Totuși, din câte am înțeles, e foarte important diagonalele. Nu le-ai văzut, asta nu înseamnă că nu sunt. Nu te-ai uitat... Și joc de dublu semn. Sigur, nu. Aici avem mai multe, dar n-am stat să le migălim. Pentru că când intrăm pe feedback-uri, de exemplu, aici am feedback-urile. Feedback-urile mi apar și rețeaua de feedback-uri îmi apare pe spațiu colaborativ, pe nivelul 5. Da. Eu doar le-am desenat. Eu vă dau acum un material suport. Nu v-am dat toate detaliile. Detaliile o să le parcurgem în momentul în care ne apucăm să facem aplicații practice. Oricum, să plecăm de la ideea că îți vine, va să zică, pe o astfel de rețea, la un anumit nivel de granulație, nu știi la care, nu știi cum sunt așezate granulațiile alea, sunt pe vârfuri sau sunt pe muchii, sunt sustenabile, sunt metabolice, se pot întâmpla toate formule cu putință, îți vine informații. Informația are o anumită mărime. Ea va fi citită după mărime. Deci, dacă e informație de mărime voinică, e greu de presupus că va fi citită de o rețea cu granulație foarte fină. Că nu poate rupe în bucăți ca să o poată digera. Pe urmă, conținutul informațional este și el detașabil, implicabil, trimis pe rețele, trimis după sensuri, în funcție de capacitatea fiecărui buton de aici de a face ceva. Pentru că, după cum ați văzut, toate nodurile astea, pe spațiul curent al informației, fac ceva. Au funcționalitate. Dacă vine ceva ce nu are funcționalitate descifrabilă la nivelul nodului, dată mai departe, ca să circule până găsește locul. Generarea nodurilor noi se face numai prin fractalizarea, adică adaug câte două din spațiul suport sau și informația circulantă generează noduri noi. Informația circulantă poate modifica nodurile vechi, pentru că și atunci când o pui pe noduri, tu pui dintr-un portofoliu potențial. Nu este fixă. Ea este adaptabilă la condițiile locale. Și poți să ai N informații care să se genereze din aceiași generatori, sau poți să ai o informație care să fie generată de mai mulți generatori. Ok? Putem exemplifica foarte ușor și foarte rapid. Fără să mai intru în programe diverse, să iau aceste două informații
48 și 49 îmi generează și 50, și 51, și 37. Ok? 57. Și 55, și 47, și 57. Deci îmi formează un patronatel complet aici de generare. Pe de altă parte, informația asta poate fi generată de 48 și 55, de 48 și 47, de 48 și 49, de 51 și 49 mi-l generează pe 50, la fel, 37 și 49 mi-l generează pe 50. Bun? Ok. Dacă vine informație, ea poate să modifice conținutul, eventual făcând un switch. Am gândit greșit, pentru că nu 51 e etapa intermediară între 37 și 50, ci 50 era în locul lui 51, 51 în locul lui 50. Bun? Asta mi arată și cum funcționează evoluția. Evoluția cu corectare, încercare, eroare, corectare, reîncercare, etc. Și cât e de eficient mecanismul ăsta, ne uităm pe structurile biologice. Prin faptul că învață, important este să fie baze de date care învață, la fiecare nod să am baze de date care îmi rămân, baze de date rețin, învață și trag concluzii. Când se formează ochiul, cum v-am arătat filmul cu geneza organelor, ochiul nu se formează în etape. Tot ochiul se formează în același timp cu toate structurile. Pentru că informația s-a negociat până a rămas în formula de rețea care să o genereze. Profesor, atunci sustenabilitate pe latură și sustenabilitate pe punct. Cum influențează calitatea informației una și alta? Toate se influențează unele pe altele. Nu am un singur tip de lucru. Eu, dacă punctul ăsta nu-l consider un punct, ci este un hexagon sustenabil el în sine, el va avea capacitatea de a filtra informație după structura proprie. Noi găsim așa ceva în organismul uman foarte bine și foarte mult. Găsim, de pildă, punem pe Google. E cumva același proces când obiectul trece în subiect și subiectul în obiect? Sau e mai mult? Nu neapărat. Uitați-vă, de exemplu, la molecula de insulină. Molecula de insulină este ceva foarte interesant. Sunt două emisfere, fiecare emisferă formată din niște proteine de nivel 4, care au un atom în centru, un atom metalic în centru, și au niște structuri de legătură între ele. Atunci când mă uit la nivel de structurare, apropo de nivelul de granulație pe care îi privesc, mă uit la nivelul ăsta de granulație, el la ce se referă? La cicli, că sunt pentagonal, că sunt hexagonal, dar nu vede și substanța. Dacă mă uit aici, îmi vede și substanța. Vede în ce e format fiecare ciclu, pentru că fiecare substanță e colorată altfel. Contează nivelul de granulație, pentru că dacă acționează la nivelul substanței, acționează pe niște receptori. Dacă acționează la nivelul combinațiilor ăstora, acționează pe alte tipuri de receptori. Vedeți cum arată, nu? Dacă acționează pe catenele mari, am alte tipuri de receptori. Bun? Aici, de exemplu,
poate acționa la nivelul structurilor mari, în care forma e cea care declanșează alarma la nivelul imediat inferior, în care se înțeleg structurile și care acționează mai departe la nivel și mai mic, în care se văd aminoacizii implicați, care poate acționa la nivel și mai mic, în care vedem atomii implicați. Și cumva negocierile astea se poartă pentru tipul de metabolism pe care îl adoptă? Da, de fapt aici e complicația pentru noi. Pentru că noi nu suntem învățați să descifrăm decât la un nivel. Natura însă descifrează la toate nivelurile, pentru că ea trăiește la diverse niveluri. Deci, ea e structurată la diverse niveluri. Și fiecare își procesează pe nivelul propriu informația care îi poate parveni. Comportament diferit în funcție de nivelul de escalare. Da, nivelul de escalare e cât se poate de clar diferit dintr-un loc într-altul. Ați primit o chestie cu conștiința, un articol trimis de Grigorina. E interesant, pentru că, deși nu este neapărat foarte științific explicat la bucățele, e intuitiv și interesant că când vorbești din punct de vedere fizic sau biologic de atenție, voință, reflexie cognitivă în organe, neuroni, etc., și te legi de toroid, nu poți spune că spui rău sau spui bine, pentru că nu folosești instrumentele proprii, folosești instrumente improprii fenomenului, dar nici când nu ai dreptate nu poți să spui. E foarte multă intuiție aici, pe care o îmbracă într-un fel sau într-alta. Însă, e foarte interesant că și intuiția asta conduce la niște concluzii care sunt corecte. De unde Dumnezeu sunt corecte? Păi, gândiți-vă ce v-am spus aici. Aici v-am spus că se poate fractaliza astfel încât fiecare să dea încă o dată și încă o dată și încă o dată. Al doilea lucru. Deci să găsesc aici 7 și pe urmă iarăși în ăsta mic încă 7 și așa în continuare, care sunt toate sustenabile. Deci ăsta este un gen de explorare prin similaritate și prin izomorfism de tip intuitiv. Dacă mă duc la nivelele cu granulație mai mică, dar trecând prin sustenabil metabolic în continuare, eu construiesc. Interesant este că atunci când te-ai dus la un nivel mai mic, ăsta fiind, să spunem, metabolic, vis-a-vis de cel sustenabil de înainte, tu vei întâlni concluziile de metabolic venite din altă parte, dar ele se triangulează. Ceea ce spune ceva de genul că intuiția ta, trăirea ta, rezonanța și armonia ta cu Universul te poate duce la concluziile corecte pe care le obții prin demonstrație, studiu aprofundat din aproape în aproape. Iar chestia asta pot confirma oamenii de știință că ea așa lucrează. Toți întâi au intuiția, trăiesc fenomenul, după care descoperă și găsesc rezultatele. Nu e mai rar. Acum sunt supuși unor reguli care le cer să lucreze într-un anumit fel, punct, dar de fapt ei tot așa lucrează. Pe urmă se străduiesc să încadreze în tipul de exprimare cerut, însă descoperirile așa le fac. Descoperirile, care sunt descoperirile. Da, descoperirile. Marea problemă nu sunt descoperirile. Marea problemă e dată de modelul de
a transfera informația bit cu bit, ca să poată fi verificată ulterior că ea funcționează. Constructiv. Deci constructiv merge pe N etape de granulație, în care te duci, vezi, te întorci, analizezi, măsori și îți iese la cheie. Da, și natura face la fel. Și uite, concluzie, de exemplu. Informația în fizică nu este a electronului, ci a fotonului. Fotonul transportă informația, nu electronul. Ce am văzut apropo de curentul electric? Băgat în formulă că el lucrează în jur mic, nu? Gravitonul duce, fotonul duce informația, o duce oricât de departe. Electronul lucrează local. N-are nicio demonstrație la chestia asta. Și când te uiți, bate câmpii, soliton, etc., pentru că nu poate demonstra ceea ce spune. Da, de intuit, intuiește. Și de care nu vorbi de foton și de electron. Da? Nu pot să sunt intuiții rigurate și intuiții de oameni care nu cunosc ceea ce fac. Da, sigur că da, dar și pot... Nu înțeleg ceea ce fac acolo. Bun, unii știu, alții nu știu, dar să știți că oameni care nu știu ce fac au reușit. Știi? Ce zicea Einstein? Că un geniu este un ignorant care, neștiind că un lucru e imposibil, demonstrează că e posibil. Eu nu l-aș lua pe Einstein ca exemplu de fizician. Mă rog, totuși e reprezentativ din cauza mustății. Și a părului vâlvoi și din alte motive. Ok? Deci vorbește de valuri de memorie. Noi avem valuri de memorie în natură, avem valuri informaționale în natură. Pe cum explicăm noi, de pildă, apariția ochiului în aceeași perioadă istorică, geologică de timp, la mai multe clase de viețuitoare, de la cefalopode, la insecte, la pești. A fost un pattern care s-a răspândit informațional. E o dimensiune nouă. Ok, oricum eu mă bucur de fiecare dată când găsesc articole de deschidere, și dacă nu sunt bine scrise, și dacă sunt bine scrise, de fiecare dată intuițiile astea arată că se deschide ceva. Se deschide mintea oamenilor într-o direcție. Ok, întrebați-mă acum. E rândul să tac eu pe moment. Legat de apariția ochiului, inițial au fost generate în hard celulele fotoreceptoare care s-au specializat și s-au complexificat, sau care a fost punctul inițial, de exemplu, primele celule care nu au avut nevoie de celule fotoreceptoare, că trăiau în adâncurile mării, de întuneric, cum a făcut viața în apă. Cum s-a generat? Adică s-a generat în interiorul hardului? Sau care a fost primul? Sau care a fost... Păi, generarea, tocmai ați văzut-o la rețelele cu vârfurile conectate la hexagoane, care au această capacitate de a genera structuri informaționale care sunt proprii. Bun? Și planul n-a ieșit punct cu punct, ci a ieșit planul cu totul. După care s-a pus în aplicație și a început corectarea planului. Că nu toate elementele puse la început pe noduri erau optime. A început procesul de autoreglaj și s-a mai schimbat între noduri informațiile. Da, relația a fost precedentă organului. Cum e cu ecologia? Începe să înțelegi mai bine cum arată ecosistemul? Bun? Începe să înțelegem mai bine cum arată rolul speciilor în natură? Pentru că ele se leagă unele de altele în mod evident ca să se susțină reciproc per ansamblu.
Da. De unde vin și problemele? Noi putem avea distrugeri în cascada speciilor, care depind unele de altele, prin căi necunoscute nouă. Nu depind numai la nivel de polenizare, la timp și hrană, fructe, etc. Pentru că își pot schimba obiceiurile, se pot poleniza cu altă insectă, sau și găsit exemple. Plantele tutun sălbatic, de exemplu, și-a schimbat comportamentul față de un anumit tip de insect pe care n-a mai vrut-o. Pentru că lăsa omiți care consumau frunzele. Toate celelalte insecte se intoxicau, larvele nu se intoxicau. Și atunci a schimbat pur și simplu înflorirea. În loc să o facă noaptea, a făcut-o ziua și a atras un alt tip de fluturi, emițând alte tipuri de mirosuri și de feromoni. Deci studiile foarte interesante. Dar local se pot modifica. Fac switch-uri, schimbă una cu alta. Per ansamblu, totuși, realizează amprenta ecologică zero. Amprenta ecologică înseamnă zero, înseamnă că nu fac emisii noxe, toxice pentru mediu. Deci nu lasă niciun fel de deșeuri toxice. Colaborează să nu lase. Cum intervine omul care are mai puțină inteligență decât a lăsat Dumnezeu mediului și se uită după fluturași verzișori și alte chestii ca să aibă profit, în loc să uite la relația cu mediul, cum se strică toate. Exemplu. Al doilea în lume factor determinant pentru încălzirea globală nu e industria, nu sunt transporturile, sunt vacile care fac părțuri. Emisia de hidrogen sulfurat făcută de vaci contribuie cam cu 12% la încălzirea globală. Deci atunci, pe vremuri când erau mai multe vaci, de ce Nu erau mai multe vaci. Nu erau mai multe. Oamenii nu prea mâncau carne, aia o mâncau rar. Mâncau de sărbători. Da? E o chestie acolo, un virus în mintea omului care îl face să vrea să mănânce vacă și americanii sunt mari amatori să mănânce vaci. chestia asta sau ziceți așa? Nu, e reală. Sunteți convinși sau aveți date? Pe diferență. Avem date intuitive. Nu, sunt date științifice făcute. Vreau să vedem 1900 câte vaci erau dacă erau pe America și Claudiu, în 1900 populația mondială era cam de 2 miliarde de oameni. Acum e de 7, mai puțin. 1900 era 1 miliard și ceva. Crescând populația umană, a crescut și nevoia de hrană. Dacă populația a fost învățată să consume carne pentru că era mai la îndemână, bun, crescând numeric, a cultivat foarte multe vaci. Aici nu există feedback. Nu există prognoză. Nu s-au gândit la nimic. Pur și simplu au acționat. Vezi? N-a fost o acțiune în care să existe o rețea profesionistă care să zică stop. Vom avea următoarele probleme. Trebuie să găsim alte soluții. Care este agentul mai transformator? Starea de conformitate sau de neconformitate? Eu cred De că conformitate. Starea de conformitate este un agent transformator extraordinar de puternic prin faptul că este inertă. Nu se schimbă. Când ai intrat în conformitate și confort, încerci să stai în starea respectivă, să nu vrei să ieși din ea, indiferent ce se întâmplă.
Și atunci, dacă te așezi pe ceva care generează răul, răul se dezvoltă la nesfârșit. În momentul în care rupi starea de conformitate, vei avea feedback, vei avea autoreglaj și atunci sistemul reușește să-și mai recupereze echilibrele, își ajustează greșelile, le mai anulează. Da, vă rog. Dacă se poate. Dacă am face interacția, să presupunem că pornim pe modelul sustenabil și facem iterații 7 mai mici, tot sustenabil și tot așa vor în câmpul nostru informațional. Să presupunem. Știu că este coerent, știu că acele goluri se umplu cu ceva. Însă, vorbeam de capacitatea de fractalizare și de modul în care informația se agregează sau dezagregează în funcție de diversi factori. Dar revenim. Întrebarea mea este în felul următor. Dacă mergem cu o iterație doar pe sustenabilitate, voi avea niște zone în afara celor hexagone, da? Deci avem hexagonul mare, 7 hexagone, apoi hexagoane mai mici, avem zone nemodelate. Da, ele se modelează pe măsură ce intri din ce în ce mai adânc. Dacă te apuci și iei zone din ce în ce mai fine, cu iterații din ce în ce mai mici și analizezi, densitatea informației crește. Se rafinează din ce în ce mai mult. Și atunci tu nu mai iei măsuri globale, gregare, aiurea. Bun? Cum era chestia cu degetul lui Stalin, despre care probabil că ați auzit. Când Stalin a hotărât să facă șoseaua transiberiană, a luat o riglă, a pus-o pe o hartă, a pus degetul pe riglă, a luat un creion, a trasat transiberiana unde era vârful degetului, s-a împiedicat de vârful degetului și pe urmă a mers mai departe. Din cauza asta, pe planul inițial, există degetul lui Stalin. Și acolo trenul nu mai merge drept, face o curbă. Bun? Deci, aici e problema. Dispare partea abuzivă. Pentru că fractalizându-se, vezi ce se întâmplă din aproape în aproape și cum se poate corecta. Este esențial să înțelegem că trebuie să schimbăm nivelul de granulație și să știm că trecem de la sustenabil la metabolic, că la un moment dat ești tare și mare și poți să susții singur viața, dar pe urmă, dacă intri înăuntru, vezi că de fapt tare și mare ești pentru că ai niște mați acolo care metabolizează hrana pe care o primesc. Ok? Și ele pot să facă chestia asta pentru că au o componentă sustenabilă înăuntru. Și că ciclul se repetă. Că mergi din aproape în aproape și vei vedea că ai rețele care merg, cum sunt nervii sau vase de sânge. Și... Totuși există o înțesătură, dar spuneați că sunt nivele unde informația nu poate să pătrundă. Informația la nivelul sustenabil nu își găsește un receptor la nivel de înțelegere, până la un punct. Pentru că la fiecare nivel mare există un limbaj specific. Bun? Eu dacă ție spun acum Ana mănâncă mere, are sens propoziția Ana mănâncă mere. Ok? Dacă o rup în bucăți, pierde sensul ăsta. Poate găsi un sens dat de repetiția vocalei A, care printr-o analiză psihologică mi-arată că Ana e depresivă sau știu și eu. Bun? Deci e cu totul altă istorie. Nu poți să ai transferul de la un limbaj de pe un nivel la un limbaj de pe alt nivel, că nu poți să ai instrument de analiză care e valoros pe un nivel și pe care să-l folosești pe nivelele celelalte. Așa rămâne un mister, practic. Nu. Poți să transferi dacă o iei la bucățică cu bucățică, ceea ce face cercetătorul științific când își validează ipoteza și intuiția, ducând un drum din alea multe care sunt acolo,
care să fie destul de coerent ca să fie ca o demonstrație. Unul dintre multiplele drumuri posibile. Da. Da. Dacă avem două rețele, informația se structurează semantic în funcție de ceea ce există pe fiecare nod. Deci fiecare poate procesa specific informația, spre exemplu, nu știu, cu preponderență către un anumit tip de procesare. Cu toate astea, cum există comunicarea între două tipuri de rețele cu semantică proprie, dacă este prin continuitate de informației sau prin... Au noduri comune. Au noduri comune și adresează probleme comune pe nodurile comune. Ok, aici este important, că o văd din alte puncte de vedere de fiecare dată, dar nu noduri comune. Pe de altă parte, mai e ceva. După 8 nivele de fractalizare, după 8 leere, cu 4 nivele de micșorare, să spunem, a granulației, da, mi-am atins deja un etaj complet de analiză în care pot să trec folosind un anumit tip de instrument dintr-un loc într-altul și să leg informațiile între ele. În continuare se repetă procedura. Însă diferențele sunt enorme pentru că lucrezi cu totul și cu totul cu alte concepte care au fost elaborate față de primele, nu mai arată la fel, dar sunt izomorfe cu celelalte. Dar dacă nivelul de comunicare este între două rețele de același nivel de fractalizare, spre exemplu două hărți mentale, și nu mă interesează să intru sau bine. Da, poți să transmiți dintr-un loc într-altul. Dar tot pe noduri. Adică tot comunicare între noduri. Între noduri, prin vectori, iar acum, de pildă, ca exemplificat la întrebarea ta, s-a reușit un lucru foarte interesant la șobolani. Să li se citească un șobolan antrenat hipocampul, care se exprimă prin clicuri. Neuronii își trimit clicuri unei altuia ca să nu numai semnale prin butonii terminali, prin biochimice, trimit niște impulsuri. Clicurile alea au putut fi receptate de la un șobolan antrenat și au fost trimise pe hipocampul unui șobolan neantrenat. Concluzia, șobolanul neantrenat a învățat spontan ce făcea șobolanul antrenat. Și astea au devenit acum niște obiective importante pentru cercetarea neurologică, pe ideea, uite, domnule, s-ar putea, dacă suntem noi capabili să citim mintea unui geniu, să transformăm în mintea unui mai puțin geniu. Și scoatem genii pe bandă. Nu se poate. Nu se poate, dar o să încerce. Să mă duce cercetarea asta și la nivelul oamenilor, la relația dintre părinte și copil. Da. Când părintele privește în ochii copilul și au făcut semnale EG atât pentru părinte cât și pentru copil, au văzut că zona care este rezonant, care are localizare pentru părinte, se transmite și copilului. Dar la comunicare maternă. Da, la comunicare de genul acesta, unde este, de fapt, structura e destul de asemănătoare. De altă parte, semantica pe punct când o alegem și o punem, sau alegem să o punem, o rafinăm în funcție de viziunea mare a analizei. Nu o punem adică o punem într-un sens. Ei, sigur că da, către ce orientăm. Acum, ca să reușim să facem toate chestiile astea care sunt complexe, se lucrează al naibii de mult la inteligența artificială, care ar putea, practic, să proceseze grămada de informații dacă ai dat algoritmii corecți. Da. Nu e foarte, foarte simplu, dar asta este. Bun, întrebați-mă. Domnul profesor, dar noi nu știm ce se întâmplă între diversele leere, între diversele niveluri de granulație. Da, din cauza asta și experimentează. Oamenii experimentează extraordinar de mult. Marea spargere a fost fizica cuantică.
care a băgat nasul cercetătorilor într-un univers care este pe cu totul alt nivel de granulație. Și e folosită fizica cuantică acum ca background și argumentare pentru tot soiul de chestii care sunt observate și neînțelese. Deseori argumentele sunt false sau sunt insuficiente, dar pleacă pe experiment. Și le iese pe experiment. Și asta se cheamă știință experimentală. Deci nu are de-a face cu înțelegerea mecanismelor deloc. Dar, prin experimente, trag niște concluzii, care deseori sunt relativ corecte. Și o altă pistă de cercetat se pare că ar fi biofotonică. Da. Uitați-vă, transmiterea informației creier la creier. Toate sunt studii care se fac, au început să aibă oarece rezultate. Vedeți că se duc din argumente din ce în ce mai fine, din ce în ce mai adânci și mai complexe, din ce în ce mai complexe, pentru că fenomenele devin din ce în ce mai complexe pe măsură ce modifici nivelul de granulație. Informația necesară ca să înțelegi e mult mai mare, tocmai pentru că ai schimbat nivelul de granulație. Cel dinainte îți dă un referențial larg. Acum, când intri în detalii, e cu tot o altă poveste. Când te uiți la pielea unui copil, și o vezi că este mătăsoasă și curată și nu are riduri, e una, dacă te pui microscopul să te uiți, microscop electronic și vezi că pielea de fapt e plină de cratere, de munți, de și așa mai departe. E alta. Îți strică imaginea inițială. Ok? Bine. Așa. Întrebări? Până acum fuse cum fuse, dar trecuse cum se duse, vorba Olteanului. De data viitoare începem să facem aplicații. Și dacă v-ați uitat cu un pic de atenție, ați constatat că noi vom lua o aplicație pe un subiect. Și nu le iau pe 5 nivele, că vă apucă primăvara până când reușiți să-l completați. E mult, deși este clar și la îndemână. Vă le iau pe 3 nivele. Pe 3 nivele până când începe să vă obișnuiți cu schimbarea granulației și cu intrarea pe partea de metabolism într-o apreciere. Bine? Good. Deci cam aici încheiem noi partea de teorie. Nu de tot, pentru că o să vedeți în dezvoltarea proiectului, asta este partea pe care o începem acum, partea din mijloc. Începem cu coada. Dar pe măsură ce dezvoltăm proiectul, va trebui să ne întoarcem la informațiile inițiale, care o să ne spună de cum circulă informația, cum se poate controla sistemul, ce se întâmplă cu fenomenul transmiterii informațiilor, dacă. Deci devine din ce în ce mai complex. Și atunci ne vom întoarce către primele lecții, către final. Bun? Deci, luați-vă bine măsura la pălărie acum și gândiți-vă că o să vă trebuiască una cu câteva numere mai mari până terminăm. O să mai pun o întrebare. Vorbim de nivele de granulație din ce în ce mai rafinate. Includem partea de feedback. Există feedback în fiecare nod. Chiar la cel mai mic nivel de granulație noi avem un feedback. Ideea este că feedback este format din 2 diagonale. Însă există și a 3-a diagonală. Pentru că în triangulație avem până la cel mai mic nivel trimite peste tot. Ce facem? Cum o tratăm pe această diagonală, care ea nu este luată în calcul? Totuși există un
nu este luată în calcul diagonala pe o anumită suprafață de lucru. Că dacă noi intrăm aici și ne uităm un pic atenți, vom constata așa. Voi vedeți cum arată feedback-urile? Cu diagonalele așa. Deci pe asta noi au în considerație. Bun. Ne au în considerație. Merg la tipurile de feedback care mi-apar pe granulația de nivel 7, care merge între alea metabolice. Și aici am niște tipuri de feedback-uri care nu sunt cele la fel ca celelalte, pentru că informația pleacă din două locuri, în două direcții dintr-un loc, se întoarce din două direcții într-un alt loc. Dar dacă mă duc pe chestiile acestea, constat că tot direcția aia de fructificare a informației o am. Și acum, hai să ne gândim noi un picuț. Cum este timpul? Este comutativ sau necomutativ? Putem întoarce timpul în loc? Unii zic că da, alții zic că nu. Nu am văzut pe aia care zic că nu și să aibă succes. Ok? Deci universul nostru e comutativ sau necomutativ? El se împrăștie în toate direcțiile sau are un sens? Bun, mai explorăm. Bine. Dar e bine să vă puneți întrebări. Și, pe final, vedeți cum instrumentul de lucru generează probleme și soluții la care nu s-a gândit nimeni înainte? Bine. Mulțumesc.